Ți-am spus vreodată de unde am cicatricea asta? Nu mi-ai spus. Nu eram mult mai mare decât Kion când s-a întâmplat. Pe atunci eram liderul gărzii mele, feline. Eram cel mai vașnic în gardă, mereu singur eu patulam. Când am întâlnit leul cel straniu, să fiu singur eu nu mă temeam. Spunea că are duh și putere, cel mai puternic rege va fi. Și de la ajut cu al meu reget, împreună vom stăpâni. Ideea începuse să-mi placă, chiar dacă eu mai puternic eram. Însă leul nostru cel straniu, un amic nevăzut complotă. El astfel m-a rănit, scar am devenit. A spus că o să-mi vindece rana, dacă am să-i fiu supus. Dar cumpătul eu mi-am pierdut, cu ragetul tot am distrus. Am crezut că toți mă vor lăuda, căci pe trădător l-am oprit. Dar Mufasa m-a botezat Scar și mi-am zis, rege, el nu va fi. El astfel m-a numit, Scar am devenit. Mi-am pierdut răbdarea când ragetul meu s-a stins. Apoi a venit răzbunarea, Mufasa a fost învins. Dacă nu era jalnicul Simba și azi regatul aș fi condus, acum vor plăti. Pe Kion și Simba-i distrug. Eu am pas neînsemnat în garda conduceam. O, dar eu sunt încă Scar și acesta e al meu